Ia zi, șefule. Nume nouă. Scrie Mușița. Te rog frumos. Ui, de capul meu. Și are dans. Bă, dacă dau de asta, cade parmă. Nu. Ia. Păi văd așa. Mamă, ce frumos sunt. Uite și o berberiță, ce asta, mă? Berberiță. Care e, mă, claxon? Aici ai. Dar nu merge. Trebuie să fac să meargă. Bă, să fie pe liber. Nu porne. Păi nu, mă, nu porne, doar pe contactul, stai că sunt prost. Câți kilometri? 34 de... Wow! Punem contactul. Salut, chat! Punem centurica. Bă, tu ești mai negru decât mine. Păi da, mă, de la tractor. De la tractor, doamnelor. Uite pe întâi. Mă, să căca pe mine. Mă iau o căcare. Mă, dați-mă. Mă! Hai de... Hai de... Mamă, cu tremură toată. Cum stai? Care asta, mă, bara asta ce-a pe spate? Cănuț! Da? Ia, ne asigurăm. Nu se vede nimic. E liber. Liber. Acum mergi. Așa. Gata. Ia uite-ne. Ne asigurăm. Ia uite-l, ia, mâncați aici. Bă, hai mă, că nu e rău. Să mor eu. Cine, mă, așteptam pe ce să mă fac. Așa să mă fac. Mamă, bă, cu tremură totul. Nu știu cum să se vadă pe filmare. Acum nu mai văd, că am trecut de slavă. Mă, fă-te verde. Ia, clipocește ăla. Uite pe ăsta cu ce schimbă fă cu el. Bă, mă, frate, cred că trebuie să... Dă-i, mă, că-mi bat piciorul în gura lor. Na, mă, na. Mamă, dar mi-a molțit piciorul, știi cum se simte? Ești cam purici. Ești cam purici pe el. Mamă! Doar de plecare, știi că... De plecare, după aceea nu mai. Cuplu, știi, După aceea... Ce viu frumos. Filmăm așa apărare și din spate. Mi pare rău că nu avem ce avem decât CD, dar asta este. Bă, avem ceva până la urmă. Poate scara e GoPro pe geam. Să vină și mai pe aceea. Bă, dar stă bine Dănuțele, ce să mor eu. Dănuțele, dacă vezi asta, ai pe aceea tron de rege. Mamă, bă, dar chiar că sunt 5 ăsta, ești nebun, mare de degetul. Ha, mă, filmează. Na, mă, scrii pe el. Băgați-mă, bă. Portezi, pe aici. Du-te pe ăla, du-te, bă, e liber. Du-te! Wow! Dai să faci iară? Că nu mai vine. Libertate. Dai, mamă, ce vânt vine! Mamă, oh! Uai de capul meu, Need for Speed! Ce ai, mă, că știe? Bă, rare și știu zona asta. Uite-te pe Eurotrack. Da, exact! Uite acolo la Brașov. Da, hop! Vezi că are omul meu, are TD. Nu mai are TD. I-a căzut injection-ul pe drum. Ia uite ce e Opel grimat. Ia uite pe ăsta cu rulota. Băi, vine acum să bagă ăsta în camionul, poți să te bagi direct. Da. Nenea Tiru! Nenea-Tiru, mulțumim, Nenea-Tiru! Să trăiți! Aoleu! Băi, mamă, dar ce-i mașina aia, mă, mâncați aici? E Andrew Tate! Ia! Candidat? Ia uite, bă, mâncava! Eu nu știu nimeni de ăsta, bă? Eu nu am o Scania. Ia uite și pe ăsta. Am intrat ăștia peste tine, dar nici nu te văd ăștia mâncați aici, la cât de mic ești. nici nu mă bag în fața lui ăsta. Păi exact! Că nu mă vede. Eu uzi turbina! Uniu! Ia uite-l! Banda 2 ăștia să merg. Mamă, ce fu, bă! Chide geamul! Lasă-mă pe ne... Bă, murim! Bă, dar să mă lase și pe mine, să mă bag pe banda 1, bă, ca să stau numerat. Bagă-te, frate! E liber! Ce coordonare! Da, la medalea flash, pe ce, bă? Nu dea flash, pe ce? Care, mă? Ia uite Maserati, bă! Da, pasat nu dea flash. Nu faci asta. Mamă, un F30! Ia uite-ne! Mamă! Bă, dar vezi că e mișto rău de tot! Bă, vreau și o mașină de asta, să mor eu! Da, și acum cât costă? Mai bine mi-au 2 astrogeuri. Ce mă, că știi rare să conduc? Îmi place cu conduci, să mor eu. Conduci fix cum aș conduce eu. Băi, de ce tare e!
cât de mare e lunca, bă. Ia uite aici, parcare. Wow, stai mă sperii. Doar se aude, dar Se aude sau? Și se simte atunci la început, da. Dar totuși te ia până surprindere, știi? Oh! Schema Ț. Vezi că deja filmăm de 6 minute, e bine. Vezi mă, am mâna norocoasă eu acum. Îți aduc noroc. Talismanul tău norocos. Mamă, cum s-a băgat. Vrei să spun bani nu tai de 200 de lei în bord să zici că ai 200? Ai, trolibus! Aurolac, Aurolac, da. Hai, tata, e 1.5 DCI. Hai. Hai, 3 țărție, mamaie. Hai, mă, dacă ai ajuns să te lasi o mașină de 16 ani. Bă, dar nu mi-a dat și ea avarii, mă. Așa hal. Mamă! Mamă, ce arde asta pe mână, bă, mă arde! Mă! Anemii de groapă! Bă, dar mă zic ca martelie cu parfuria zburătoare, așa mă simt, știi? Auzi ce spin! Mamă! Răcorești acum la mine! Da, răcorești! Stai că mi-e frică! Eram cu GoPro pe sus să scute, așa făcea! Miroase și-a fum! Miroase a fum în cavaș! Ma, frână, că e roșu! Se uită doamna asta de locat, se uită la noi, zice, ce-s mă marțenii ăștia? Bă, dar mă zic în București, uite cum e locul ăsta! Bă, ce e asta? Acum ca să nu mai stăm la semaforul, să nu pe aici. Ua, schema Ț! Uite Fordul! Bine că se fac roșu cu unul. Îi filmez pe ăștia să vadă lumea, că nu te lasă nu. Ia uite bă, ce Golf! Modificat! Hai mă, hai! Hai mă că putem, suntem puternici, suntem peste ei. Peste ăla cu motocicleta. Mamă, cade telefonul de buzunar. Trebuie să ai grijă că... Mamă, trebuie să am grijă că pantronii ăștia mi-aduc un pic ghinion. Mamă, ce o păltuna să moară, măs! Ia uitați, fraților! Aici ai grijă. Ține-te bine aici, a? Hai de... N-avem ce face aici decât să urcăm așa. Da. Nu se întâmplă nimic. Nu se răstoarnă. Bă, n-am făcut că s-auzi aceea în spate. Strong, bă! Dar știi care e chestia? Nu simțeam că gen ne-am dat peste cap, știi? Doar mă simțeam că mă dădeam așa într-o parte. În spatele cășii. O, ce curte are ăștia. Mamă, zici că suntem în GTA 6. Ce face rapide să moară. Da, mă, uite, ca pe Google Maps, mă. Filmezi și gen așa cadră, știi? Tot bordul și cu tine. Ia uite, bă, am ajuns. Am ajuns. Strig acum în gura mare. Am ajuns, Pitești. Wow, parcare premium la umbră. Mamă, ce bușitor are ăla. Hai, bă, da. Nu e parcare, știi? Da. Wow. Bă, dar ar fi trebuit ăsta, Iulea, că ia dă-te tu sus. Trebuie să mă dau eu jos, că murim. Ia tu GoPro. Nu, ce să tragi asta? Nici la Nissan. Stai, să-l apuc bine. Mamă, zici că mă ridic din cavou să mor. Oh! Mă omoară. Uite cum se aude. Mamă, stai să mă dau și eu mai încoa. Fac aceea cinematic. Stai că vine mașina, stai, unde mă bag? Bă, ce tare e să mor eu. Ia uite, știu ce frumos cântă păsăricile. Hai să bem apă. Cum a dat cu asta, cu portiera. Bă, te văd, bă, te ating. Mamă, merg acum, zici că e strada mea acum. Ce faci, mă? Ce cauți la mine acasă? Ceva de genul. Stai că sunăm și pe Alex, dacă e acasă. Sunăm pe Alex. Alexe, trebuie să-mi dai datoria aia. Alex, îi arătăm numărul de telefon. Sune oamenii de pe YouTube. Dacă apare asta pe YouTube. Clientul apelat nu poate fi contactat. Telefonul închis sau nu se află în area de acoperire a rețelei mobile. Vă rugăm reveniți.
Ce păcat? Băi, ești micheră de tot. Când mă căcam eu mai înainte pe mine, acum aș pișa de fericire. Ia uite pe aici, ia! Drift! Dai, frână de mână, bă! Cârâ! Bă! Mă, Aici dacă facem o schemă și mă faci. Wow! Mamă, ce perfect! Mamă, perfect! Liber! Turbo! E și verde! Hai! Dă-i mă, dă-i că mergi, dă-i în pui mei! Salut! Sper că-l filmezi pe cameră! Băi, eu vreau tare, doar! Băi, eu mai vin să mor eu! Uite, mă! Mă zi la 300 la oră în cavaș! Ură, bă! Eu! Poți să faci muzică dacă vrei. Dar nu, că ne luăm copyright. Ne luăm copyright, bă! Să vedem, mă, și așa. Dar nu, cred că ne vede puțin. Hai, lasă-mă așa. Știe Rareș mersul pe Pitești. Ne asigurăm? Vine ceva? Vine un Vito. Hai, Vito! Hai, Vito! Ce face Vito? Plecă Vito. A, vinde mașini. Bă, la urât e asta. Asta e nașpa de tot. Unii trec pe lângă tine, alții pe față. Bă, să fac. Bă. Vezi? Uite că acolo de jos mai vine nimic. Mamă, l-avea soft. Uite, mă bag după ăsta, că te faci spre. Ne-am dus aici, ușor, cu grijă și atenție. Mă simt ca cu tractorul, cu plugul. Hai să dăm o liniuță cu Passeratiul. Este intermitent reacasă, de ce stă, nu știu. Bă, ce zbor, Bă, dar ce cade, mă, pe aici? Tot cade ceva, dar nu știu cât mai cade. Mamă, o să lipsească vibrațiile astea, o să lipsească mult și bine. Ce faci, băi? O, uite, ia Lion, ia uite ce frumos și-o pus. Băi, ce frumos, mașină înghețată. Passat, dacă te faci după noi avem filmare. Ce faci, băi? Meserie! Foarte frumos. De ce vine miros de căcat? Dar în fine, merge perfect. Mergem pe atenție, schema Bogdan, mergem așa. Adică e drumul meu. Să mergi pe margine, mă? Nu, mă, sunt șanțuri pe mijloc, știi, și eu merg așa. Da, bă, că gen a trecut mașină, s-a lăsat asfaltul. Da. Bă, tu ai melodii ceva? Smiley, nu ne da copyright, te rog eu frumos. Salut, băiatul, să fii sănătos. Ne vom revedea iar. Să-mi dai salariu. Ne vom revedea data viitoare.